În continuare voi prezenta și alte aplicații ale site-ului Google. Revenim la butonul aplicației Google și prima opțiune asupra căreia mă voi opri este aplicația Calendar. Aceasta are numeroase opțiuni, de exemplu butonul Setări, modalitatea de afișare a calendarului. Sunt diverse variante cu denumiri confortabil, comod, compact. Opțiunea Setări, în care pot face diverse schimbări, stabilirea limbii, țara, fusul orar, modalitatea în care vreau să-mi apară formatul datei, formatul orei, evenimentele, durata prestabilită a unui eveniment, când începe săptămâna, era duminică, eu am să pun luni, se afișează weekendurile, da și nu, valoarea implicită este săptămâna, vizualizare particularizată pe 4 zile, dacă doresc locația, afișează prognoza meteo pentru locația mea, dacă o afișez în grade Celsius sau nu, etc. Salvați. Apoi avem butonul Mai multe, în care găsim Actualizați și opțiunea Printați, dar printarea am să o aleg în momentul în care am să adaug un eveniment. Agenda, și în agenda observăm că ni se prezintă, de exemplu, care sunt evenimentele lunii respective. Observăm că data din 1 iunie este a doua zi de Rusalii, în același timp este și ziua copilului. Vineri 26 iunie se sărbătorește ziua tricolorului. Aici este adăugat un eveniment pentru examenul de bacalaureat. În 29 iulie este ziua imnului național. Pe 15 august adormirea Maicii Domnului. Ele sunt evenimente prestabilite. Opțiunea de afișare pe 4 zile, pe luni, pe săptămână, pe zi. Dacă revenim la lună, deja avem aici un eveniment adăugat, examen de bacalaureat, dau click, aleg opțiunea Modificați evenimentul. Evenimentul meu are un titlu, detaliile evenimentului, unde, descriere nu este afișat, am ales o culoare, pot adăuga o notificare pentru a primi un e-mail cu o zi înainte, la ora 9 am. Asta este opțiunea implicită. Afișează-mă, vizibilitate. Când am terminat, am să dau salvați. Evenimentul a fost salvat. Dacă redeschid evenimentul și aleg opțiunea Printați, observați cum arată pagina care se va printa, contul, examen, data, locația. Și voi exemplifica prin adăugarea unui alt eveniment, să spunem pe data de 1 iulie, creați un eveniment, el este acum fără titlu, modificați evenimentul, eveniment, examen de bacalaureat, proba de matematică. Este pe 7. Detalii despre eveniment. Am putea să găsim o oră, dar cum știți aici este un interval. Unde are loc? La, să spunem, Colegiul Tehnic
Observați că apar liceele aici, din Iași. Calendarul pentru contul fi pregătit. Am să aleg o culoare. Notificare. Și am să dau salvați. În acest moment evenimentul este afișat. Am să revin la butonul aplicației Google, la opțiunea mai multe și am să aleg opțiunea documente. După cum am observat, această opțiune este acoperită de Google Drive, dar țin să prezint și varianta de lucru de aici din documente Google. Pentru că sunt în contul fi pregătit, apar informațiile din contul respectiv. S-a ales inițial un fișier avantaje JPG, am dat click și vreau să-l deschidă. Dacă dau click pe plus, se va crea un document nou, care inițial este fără titlu. Putem să-i schimbăm denumirea prin redenumiți documentul. Eu am să-i pun numele exemplu 1. Ok. Am să fac o operație de inserare a unui tabel, de exemplu. Observați butonul Permiteți accesul, despre care am discutat în opțiunea Google Drive, este identică. După cum ați văzut. Fișierul poate fi descărcat. Deci operațiile despre care am discutat în Google Drive rămân valabile. Dacă am să aleg butonul Back pentru revenire, ca prim document afișat, bineînțeles, este fișierul pe care tocmai l-am creat. Aici avem opțiunea afișarea documentelor sau fișierelor create de oricine, deținute de mine, de exemplu. Sunt acestea și nedeținute de mine, cele care au fost partajate către mine, după cum observați, apar. Vizualizarea, care poate fi sub formă de listă sau formă de grilă, opțiunea de sortare și un selector de fișiere apare aici, în care putem selecta un fișier dorit. Avem opțiunea de încărcare, putem să încărcăm inclusiv aici un fișier din calculatorul meu. În continuare am să revin la Google, la opțiunea aplicații, am să aleg mai multe, opțiunea și mai multe de la Google, pentru că vreau să discutăm și despre aplicația de la acasă și la birou cu denumirea foi de calcul. Foi de calcul Google, care are un aspect similar documentelor Google. După cum observați, sunt afișate aici fișierele din contul respectiv de tip Excel. Pentru crearea unuia nou am să aleg butonul plus, creați o foaie nouă. Denumirea, după cum știm, este foaie de calcul fără titlu, în mod implicit. Putem să-i schimbăm numele,
exemplu 2 și putem face operații specifice foilor de calcul. Partajarea este identică prin folosirea butonului Permiteți accesul. Dacă dau Back, revin în pagina de start a opțiunii Foaie de calcul Google. Bineînțeles că fișierul pe care tocmai l-am creat va apare ca prima opțiune din listă.